Ce mai face domnul Matei? Bine, m-am uitat, n-am și seriale. Ce seriale? Păi, cu care să încep? Care serial dumneavoastră preferat, domnul Matei? Am mai multe preferate, Cum ar fi? dar din 2021, Da. deci în ultimii 2-3 ani, cam așa, Așa, da. serialele mele preferate sunt așa. Spuneți, domnul Matei. Da, spuneți. Hai să încep cu locul 5. Da, o iau de la 5 la cel mai fain serial pe care l-am văzut. Pe ultimul loc, adică un serial bun pe care l-am văzut, să zicem, Da. pe locul 5, Spuneți. ar fi Ar fi, da. Dar nu știm care. Care ar fi? Discovery of Witches. Nu am văzut. A apărut sezonul 3 chiar acum în ianuarie. Da. E cu o carte de vrăj, deci respectiva se învârte totul în jurul unei cărți. Cartea vieții, cum ar zice Vrăjitoarele, așa. vrăjitoarele, da. Și în serialul respectiv e vorba de mai multe nații. Gen, sunt vampiri, sunt demoni. Sunt vampiri? Aoleu, da. Dar demonii sunt tot oameni. Cumva nu Tot prea să oameni. știi care e puterea demonilor, că ea nu prea au nicio putere, demonii ăia. Sunt vrăjitoarele astea care sunt foarte importante și ei au un congres, un consiliu, un fel de... să adună toți, ei sunt creaturile, știi? Da, am înțeles acum. Și oamenii separați, că sunt și oameni normali. Dar pentru că în trecut oamenii i-au prigonit, Da. așa prezintă în serial. Da. Ei ce-au făcut? Creaturile astea ciudate, demonii, vampirii, Da. vrăjitoarele și ce mai este acolo, nu mai știu exact. Hai că sună, Astea trei sunt cel mai important. sună palpitant. Cel mai important și-au făcut într-un congres și au o masă rotundă așa ca în copiat din filmele vechi, știi cum erau ăștia la masa rotundă cu cavalerii mesei rotunde? Da. Așa și ăștia au o masă rotundă unde stau frumos toți și... De fapt nu au o masă, au ca în America, știi, în America când pentru alcoolici anonimi, când stau toți așa în Când cerc. stau alcoolici anonim, Da, dar n-au masă în interior. Da, stau așa. știu, am văzut filmul, da. Da. Așa și ăștia. Și fac acolo congres, acolo cei mai puternici, normal congresul ăla sunt un fel de căpetenii, de reprezentanți ai rasei respective. Așa. Dar pot fi 2-3 din aceeași rasă, de exemplu 2 demoni, 2 vampiri, știi? Două vrăjitoare și așa. Așa, până aici am înțeles și eu că, da. Primul sezon l-am văzut chiar în 2018. Da. Deci ăsta e pe locul 5, ca să subliniez asta. De ce este pe locul 5? Deși ceea ce voi spune despre primul sezon este ceva incredibil. Pentru că primul sezon chiar m-a uimit. A fost ceva spectaculos. Sezonul începe foarte plin de mister. Începe cu o tanti, o domnișoară, Da, e cum frumoasă domnișoară, așa? Da. O domnișoară frumoasă, blondă, așa frumos, așa, merge la Oxford într-o bibliotecă și caută o carte. Știi? Dar nu se știe nimic, deci tu nu știi nimic despre demoni, despre vampiri, despre vrăjitoare, habar n-ai că există vrăjitoare. Da, Crezi că e un film de ăsta normal. Da. Cu oameni normali, se duce una și caută o carte. Da. Când dincolo, cartea respectivă este de fapt o carte, cea mai puternică carte a vrăjitoarelor și a tuturor, nu numai a vrăjitoarelor, ci a tuturor speciilor, a tuturor monștrilor ăstora. Și acolo sunt cele mai mari secrete. Și cartea aia vine cumva numai printr-o chemare. Și fata asta care o chemat, cumva ea este aleasă. Și ea are niște puteri foarte mari pe care nu știi să le controleze. Da. Puterile alea se arată și sunt niște efecte speciale faine. Se arată când s-a bătut cu un alt vrăjitor, este unul Knox, așa îl cheamă, am auzit. Peter Knox. Așa, s-a bătut cu una Satu, așa o cheamă pe vrăjitoarea cealaltă Satu. Mă scuzați că sunt puțin răcit, da. Cu COVID, cu Omicron, nu? Omicron. Satu, da. Este Satu, da, și Nu, cu Omicron, nu. Satu respectiv, nu, că tu ai răceala de peste... Știi că la Omicron, apropo, acum fac o paranteză, știi cât e perioada de carantină? Câte? 7 zile. Ce fain. Nu mai este 14 zile. Nu e? Nu. Și dacă ești vaccinat, e 5 zile. Dar și mască e obligatorie acum, nu? Da. Da, și masca e pe stradă obligatorie. Asfaltare. Da. Așa. Și să revenim la serial. Da. Hai să revenim. Cea mai spectaculoasă luptă a fost aia dintre Satu, o vrăjitoare tot așa mare,
adică important, dacă ar știa să-și controleze Da. puterea, și personajul principal, fata asta, am uitat cum o cheamă, e așa de important decât am uitat cum o cheamă. Satu, da. Nu, Satu e cealaltă, e negativă. Asta e mult. Și cum o despicat pe asta pe coloană, cum o ridicat-o în sus, cum Aoleu. efecte foarte faine, știi? Da. Și de groază, nu? Da. În același timp. Măi, primul sezon m-a entuziasmat, am zis, mamă, dar ce serial am descoperit aici, Da, super și fain. Dar chiar e fain că te despică în două, Da. Și vezi acolo cu vrăjitor, cum Da. foarte fain și jucat. Sezonul 2, tot sezonul 2, deci la sfârșitul sezonului 1, băieții ăștia doi, că asta s-au căsătorit între timp cu un E vampir, bun. E bun așa, da. și ăștia doi, ia cu vampirul, s-au dus în trecut ca să se antreneze cu cea mai șmecheră vrăjitoare din istorie. Cea mai mare vrăjitoare din istorie. Da. Și s-au dus la 1590. În anul 1590 s-au ce dus. mai șmecher, ce mai S-au întors în timp în anul bună 1590 vrăjitoare. ca să dea cea mai tare vrăjitoare din istoria care s-a vreodată, cu vrăj. cea mai bună vrăjitoare, între ghilimele, da. Așa. Și aia o antrenat-o pe asta. Da. Mă, eu până aici n-am nicio problemă cu serialul ăsta. De ce este pe locul 5? Să-ți spun de ce este pe locul 5. Deci asta e întrebarea, da. Pentru că primul sezon, la cât a fost de bun, al doilea sezon, tot sezonul, toate episoadele, sunt despre cum se antrenează asta acolo, în anul 1590. Da. Un sezon întreg, ca să-mi spui cum să te antrenezi, pe asta puteai în 10 minute să-mi explici așa pe rapid, uite că s-a antrenat și a ajuns mare vrăjitoare. Într-adevăr, un serial foarte interesant, știi? Adică nu prea, da. Da, de sezonul 2 deja o dus la pământ. A fost de umplutură, efectiv. În sezonul 3, că l-am văzut și pe sezonul 3, acum doar de asta fac review acum. În sezonul 3, ultimul sezon pe care a apărut anul ăsta, abia l-așteptam. Are mai puține episoade decât celelalte, are numai 7 episoade. Și știi care? Mă așteptam să fie niște lucruri, cel puțin ca în sezonul 1. Am zis, na, sezonul 2, hai cu fii cu iertare. Și ce vreau? Vorbeam de ultimul sezon. Mă așteptam să fie o bătălie de aia epică, știi? Să fie asta. Eu am văzut și Merlin. Eu am văzut Merlin. Ai văzut serialul Merlin? Da. Are vreo 5 Foarte puțin. 5 sezoane are. Da. E serial, are vreo 5 sezoane. Este nou cu Arthur, ăla așa. Și bătălia finală a fost ceva epic. Ceva, Merlin s-a băgat pe o stâncă sus, ăștia se luptau jos acolo. Era Morgan, femeia aia care tot și-a mare vrăjitoare și aia, și s-a bătut ei acolo și așa. Foarte puțin am văzut, da. Dar foarte epic, așa, un final foarte spectaculos. Pe când mă așteptam așa să fie și la Discovery of Witches. Mă așteptam și la serialul ăsta să fie așa. Zic, băi, sezonul 2, hai că te iert. A fost foarte rău. Sezonul 2, să pui un sezon întreg pentru că se antrenează fata aia să-și controleze puterea. Pe bun? Adică e foarte, foarte multă pierdere de vreme și nu știu. Era interesant că puterile care Și pierdere de bani. Eu înțeleg că trebuie să înțelegi, dar parcă putea să fac asta într-un episod 2 maxim. Nu trebuie să faci un sezon întreg, să aștept încă un an ca să văd dacă se mai întâmplă Pe ceva. scurt plictiseală, știi? Și nu, dar ăla a fost pe degeaba, a fost sezon pe degeaba, efectiv. Și nu te gândi că avea nu știu puteri spectaculoase. Culmea, cu cele mai spectaculoase efecte speciale, că așa se numesc asta, cele mai spectaculoase puteri pe care le-a avut, le-a avut în primul sezon. Ei au dat tot ce au avut de dat odată în primul sezon. Sezonul 2 nu a dat aproape nimic și în sezonul 3, acum urmează să-ți spun, te duce totul până la ultimul episod. Afli de un băiat Benjamin, care e frate cu soțul lui asta și care cumva ei au suferit de o boală și așa. Mai mult se învârte în jur la o boală a vampirilor. Dar parcă era vorba de o carte, știi? Nu a început totul cu o carte foarte Așa puternică. toate serialele, primul sezon cel mai frumos, după aia începe. Dar nu a început cu o carte super puternică, care nu știu ce făcea, că aia o să schimbe lumea, spunea la început, știi, că o să întreagă, cu carte, dacă știi cartea aia o să fai, deci Da, și după aia... o să fii cea mai puternică vrăjitoare din lume și o să facă niște chestii, o să rupă armate, știi, te gândeai acum, ți imaginai, stai să... Și pe o să fie sezonul 2, te gândeai, nu? Te gândeai, mamă, în sezonul 2 să vedem armate, cum doboară asta, cum vine cu dragonii, cum ca în Game of Thrones. Și ultimul episod se bate asta cu Satu, se luptă cu Satu, cu vrăjitoarea de la început, care și asta spune. Și și mai spune, știi? Mă știi atunci în trecut, în primul sezon, cum eram eu? Și cât vrei Și ea spune, nu, astea două, Satu și cu asta principală. Și asta spune, se uite așa la ea și nu spune nimic. Că așa femeile, nu spune nimic. Și... Da, și... am vrea noi, știi? Și Satu spune, stai să vezi acum ce putere am, știi? Față de sezonul 1. Stai să vezi acum ce putere am. Și vrăjitoarea asta spune,
nu spune iarăși nimic și așteaptă să acționeze Satu. Și Da. Satu scoate Da. niște plăcări pe mâini așa. Și asta nu știu cum o leagă ea cu șnururi, cu nu știu ce, dar nu e nimic spectaculos. Deci nimic spectaculos. Nu e nimic spectaculos. Și pac, e la puterea. Nu. A făcut așa, a pocnit puțin de dești și a luat puterea. Și ea spune, vai, dar ce mi-ai făcut asta? Și asta a plecat, după aceea s-a dus și a văzut treaba ei. Ăsta e un sfârșit de dita mai... Dar ce părere aveți de serialul Supernatural? Tot chestii de genul de asta sau e ceva mai bun? Supernatural e mult mai bun. Dar acum vorbim de seriale din ultimii 3 ani. A apărut în ultimii 3 ani. Supernatural a apărut în 2005 și a avut 15 sezoane și s-a terminat în 2018 sau 19. Casa de Papel este vorba despre un grup de oameni, infractori, care s-au întrunit printr-un profesor, așa zis profesor, care i-a învățat ce să facă. Bine, ei sunt foarte deștepți, infractori, dar sunt foarte deștepți, foarte înțelepți, ca să zic așa. Și au făcut niște reguli, și au mers într-o bancă, să fure o bancă. Și au intrat acolo și de acolo s-au întâmplat multe. Da. Ați văzut filmul, serialul? Nu. Nu cred că îmi place. Mie mi-a plăcut. Câte sezoane are? Foarte palpitant. Acum e la ultimul sezon. 4 sau 5. Asta sezonul ăsta că e pe Netflix. Și l-ai văzut pe tot? Da, l-am văzut până în sezonul ăsta. Sezonul ăsta l-am văzut că e pe Netflix. Și cum e? Care e diferența între primul sezon? Ce s-a întâmplat în primul, ce s-a întâmplat în al doilea, în al treilea, în al patrulea? Păi, în primul sezon a fost într-o bancă din... Nu știu, doar cum mi-a plăcut, dar nu mai știu exact de toate detaliile. Banca Spaniei, parcă. Da, Banca Spaniei. O jefuit-o până la urmă. Sezonul 2, în altă bancă. Și sezonul 3 în altă bancă. Deci au fost locații diferite în fiecare sezon. Și care a fost mai bun dintre ele? Ce? Care ți-a plăcut cel mai Păi mult? normal, primul sezon e tot timpul cel mai frumos. După aia plictisează, După se aia repetă. cam știi personajele, știi cam cum se desfășoară și nu mai e așa ca palpitant. Tot timpul După aia se repete, da. Tot timpul se întâmplă. Oricum a fost cam la fel. Adică nu a fost tot palpitant, dar cam la fel ca primul sezon. Atât? Nu, pe sezonul 2 ei toți, după aia au început o urmărire de către poliție a bandei, cum să zic așa. Așa. Ei au reușit până la urmă, toți i-au acaparat acolo în bancă să-i omoare pe toți și ei s-au blindat acolo în bancă și mai multe. Trebuie să urmăriți, ca să de fapt îl știți, că e foarte cunoscut. Eu nu l-am văzut, nu m-am uitat la el. Chiar se zice că e cel mai frumos serial spaniol din toate timpurile. Mie îmi plac genul ăsta să fie cu aventură, cu mister. Da. Deci, a doilea după un serial englezesc. Eventual și fantastic puțin. Sau science fiction. Da, am văzut oricum și eu multe. Primul Break mi-a plăcut iar foarte frumos. Da, noi vorbim despre seriale din ultima, asta era o paranteză. Bine, o paranteză, da. Din ultimii 3 ani. Ce mai văzut în ultimii 3 ani? Ce serial ți-a mai plăcut? N-am mai văzut, chiar seriale n-am mai urmărit. Filme, ce filme ai văzut? Niciun film. Hai că-ți spun eu, deci în top 4, ăsta era top 5. A Discovery of Witches era top 5. Da? Deci era pe locul 5, din topul 5 pe care îl face. Pe locul 4... Da, locul 4 care ar fi pe locul 4? Și nu știu ce aș pune pe locul 4. Hills. N-am văzut. Puneți. Hills l-aș pune pe locul 4. Ia, spuneți. Hills. Poate mă uit și eu. Deci în Hills este vorba de o poveste Normal că e vorba de poveste așa. de pe ringul de cumva cum se numește, lupte libere sau ceva de genul. Lupte de stradă. Da, nu, de pe ring fac ei și făceau bani din asta, un fel de wrestling. Nu, wrestling de fapt. Un fel de... Da. Un fel de lupte de astea, SF-uri de astea. Care... Și... Da, trucaje, cum ar fi. Așa. Am ales să mă uit la Hills pentru că am urmărit Arrow. Da, nu știu ce asta am urmărit. Cu actorul principal care este în aceeași ipostază, adică în Hills actorul principal este actorul principal de la Arrow. Da. Arrow și Flash, Sigur, The Flash. Flash am auzit ceva. Arrow și The Flash, pe astea două două. episoade mă uit la Flash, da. Astea sunt Arrow și The Flash, cam astea. Așa, și personajul principal de la Arrow
Părea frumos Flash-ul. Dar și erou e fain să te uiți Da, la erou. da. E dintr-o insulă, cum vin ei din... Așa. E Lost, bine, că astea sunt mai vechi. Seriale vechi mult. Și e pe locul 4 pentru că nu este interesant. Bine, acum poate fi subiectiv pentru că îmi place de personajul respectiv. E femeie, nu? Nu, de bărbat. Este personajul principal la Arrow, adică care era Green Arrow după aia în ultima perioadă. Așa. Sper să nu mă știu așa. Da, și... interesant. Serialul are acțiune, are ceva și poveste. E o poveste destul de umană, așa, destul de obișnuită. Cu wrestling, cu probleme economice, cu chestii de publicitate, de cam cum am trăit noi acum. Da, nu e ceva fantasy. Așa. Și mi-mi place de actor și îmi place faptul că se bat, e acțiune ceva acolo, de fapt ei se bat, dar nu se bat, cum se înțeleg ei între ei acolo și e tot în genul lui The Flash făcut, așa, cu emoții, combinat cu lupte, combinat cu cine e erou, cine nu e erou sau modul ăsta. Bine, erou nu în sensul ca să salvezi un oraș sau ceva, ci ca să salvezi prestanța, marketing-ul, chestii de genul ăsta. Da. Afacerea. Eu ultimii 3 ani n-am văzut așa prea multe seriale, sincer, și de asta vorbesc pe dumneavoastră să vorbiți, că eu... Da, mulțumesc. Așa, ultimii 3 ani, chiar ultimii 3 ani n-am urmărit. Da. Pe locul 3, nici nu știu ce să pun pe locul 3. Deci Hills a apărut anul trecut, în 2020. Da. Hills. Bine, anul trecut, acum 2 ani numai. Pe locul 3, Chiar m-ați făcut curios pe locul 3 ce? pun Snowpiercer. N-am văzut, trebuie să mă uit așa. Deci pe locul 3 este Snowpiercer. Piersa? Piercer. Adică expresul zăpezii. Piercer. Piercer. Expresul zăpezii am auzit titlul ăsta, da, un film, parcă. Da, exact așa se numește, este serial, este făcut după un film. Dar serialul e fain. Filmul l-am văzut. În serial joacă băiatul ăla care a jucat în Game of Thrones, care a fost la început tata de la... Nu știu, Game of Thrones nu prea l-am urmărit așa ca să știu personajul. Păi dacă nu ai urmărit Game of Thrones, păi... Am urmărit, dar nu știu personajele, nu mi-a rămas. Na, deci e de la început Snowpiercer. Că l-am urmărit de mult, adică de asta, știi? Vestea bună la Snowpiercer este că apare sezonul 3, apare acum în ianuarie. Mai este câteva zile și trebuie să apară. Când? Pe 24 parcă să nu știu exact când apare. Deci nu foarte târziu. Și Casa de Papel o să rămână să fie după ce... Deci Snowpiercer, eu zic că e mai bun decât Casa de Papel. Da. Nu este cu SF. Nu este primul sezon cel mai bun și după aia ai varză, cum în cazul, cum am spus că era pe locul 5, A Discovery of Witches. Facem trimiteți pe WhatsApp exact titlul. Snowpiercer. Nu este nici ca Hills, Da. ca să o ducă o constantă. Hills e ca o constantă. Adică el e bun și la început, dar nu e extraordinar. De asta e și pe locul 4, nu este extraordinar, dar totuși a fost interesant, mi-mi place pentru că este actorul respectiv. Snowpiercer am urmărit încă de acum 2 ani, din 2018, dacă acum e sezonul 3, tot sezonul 3 a apărut. Este foarte interesant. Este vorba de expresul zăpezii, adică filmul se desfășoară într-un tren foarte lung. Zăpadă. Pentru că tot globul pământesc a înghețat și afară sunt piste, adică sub minus 100 de grade, minus 170 de grade, minus 180. Și nu poți trăiești afară. Câte episoade? Destul de puține. Dar are Și frumos, are puține episoade. Dar durează, deci 2 sezoane sunt făcute, poți să-l urmărești la început, e foarte interesant. Și acolo ai 2 categorii. Categoria nobilă, cei bogați, care stau în fața trenului, care au plătit bilet, și cei săraci, sau cei care, de fapt, la intrarea în tren, au intrat mai mult cu forța. Cei care au intrat cu forța și au reușit să intre, restul au murit toți. Aproape toți oamenii au murit din cauza înghețului, la minus 170 de grade nu mai Au treci. fost pe Titanic. Da. Și să vezi acolo cum îi îngheța mâna pe loc, cum chestii de genul ăla, dacă scoteau mâna afară, îngheța mâna pe loc, se murea, deci chestii de genul ăla, e foarte interesant. Cum aveau un ecosistem întreg în tren, aveau mâncare, aveau vagoanii ca niște serii. Făceau cu lumea de afară, făceau acolo frumos pe stradă. Un fel de limuzină și... Da.
mai bun. Și în față ce lux era în față și locomotiva și cine era de fapt conducătorul. Este foarte important și foarte interesant. Genul serialului nu este cu SF deloc. Este foarte realist și cam cum s-ar întâmpla lucrurile dacă, să zicem, dar bine, că are și foarte mult băgat de la regizor. Dar mă refer că e ok realizat. Și faptul că din sezonul 2 vine actorul ăsta, care a fost, aș putea spune, unul din personajele principale din Game of Thrones și care a jucat foarte bine. Omul a jucat în mai multe filme, cred că și în Stăpânul Inelilor a jucat. Deci omul e foarte... Știu, da. Am ceva în minte. Da, dacă îl vezi, sunt sigur că îl recunoști. Așa, faptul că vine acel personaj din sezonul 2, poți să spui că deja îi crește nivelul. Și chiar îi crește nivelul. Deci La ce GMI? l-am pus pe locul 3 pentru că celelalte două seriale pe care le pun pe locul 2 și pe locul 1 sunt mult mai bune și cu un buget mult mai mare. Dar este mai simplu și mai frumos. E pe locul 2 pentru că ei au luat vreo două personaje. Melanie, așa o numea pe personajul principal, așa o numește personajul principal din sezonul 1 cel puțin. Da. Și femeia respectivă joacă foarte bine. Și mai este următorul. Joacă, da. Care vine din Game of Thrones, am mai zis. Sau cred că și în Stăpânul Inelilor. Așa. Deci eu zic să-l urmăriți cu cea mai mare încredere. Pentru că nu este o pierdere de timp. Deci Snowpiercer este, aș putea spune... Purcell sau cum se scrie? Piercer. O fi uiți pe net. Vezi expresul zapezi. Și dacă îl urmărești, eu zic că nu pierzi timp. Pentru că încă de la început este un film plin de mister, dar cu cât descoperi mai mult, cu atât începi să intri în lumea trenului, ca să zic așa, și lumea trenului se complică cu timpul. Și îți dă are niște chestii de senzație, așa că descoperi pe loc, descoperi niște chestii, deci niște lucruri care efectiv îți dau niște emoții foarte interesante la niște chestii limită. Genul că vine celălalt și te prinde cu trenul lui, te prinde cu trenul tău. Cum se lipește de trenul tău, sau dacă se lipește, sau dacă te prinde. Niște lucruri de astea la limită. Situații la limită. Are foarte multe situații la limită. Au și bordel acolo, au și... Deci au situații foarte la limită. Da, mă sună pe Da, domnul Iulian. Aș putea spune că sezonul 2 a fost cu plusul acelui, dar și chiar Melanie a jucat foarte bine sezonul 2 și tot a lăsat plin de mister. Mergi la biliard? Și sezonul 2 a fost mai bun decât sezonul 1. Deci Snowpiercer, dar fără sezonul 1 nu poți urmări sezonul 2 direct pentru că pierzi o grămadă de lucruri. Trebuie să înțelegi, Snowpiercer este o poveste complexă care trebuie spusă în multe episoade. Nu bătaia de joc, deci nu bătaia aia de joc cu vrăjitoarea respectivă și cu cartea vieții despre care am vorbit în partea a 5-a. Aia e bătaia de joc, să faci primul sezon, îl faci foarte bun și promițător și al doilea sezon, pe principiu, hai uitați-vă că v-ați uitat la primul sezon, v-a plăcut, nu? Uitați-vă și la al doilea acum, că da. La al doilea nu s-a mai complicat așa. Da, bine că la al doilea puteați pune niște plante să le filmeze tot sezonul și era cam la fel. Toți se uitau că a fost primul fain. Nu, de punea niște plante, punea niște așa și filma tot sezonul, 10 episoade doar cu niște plante și era poate la fel de bun cu sezonul. Zic că multe filme, multe seriale așa, primul, așa și după aia... Ăsta nu e, deci Snowpiercer nu e. Snowpiercer are 2 sezoane, unul mai bun decât altul și al doilea mai bun decât primul. Al treilea eu cred că o să fie și mai bun. O să vedem. Da, al treilea apare, deci, să amintesc că apare cam vreo o săptămână sau două, deci acum în ianuarie apare. Pe locul 2. Ai spus, acum asta era pe locul 2. Asta e pe locul 3. Am spus Snowpiercer pe locul 3, Hills pe locul 4 și A Discovery of Witches pe locul 5. Yes, da. Da, pe locul 2. Aici e foarte complicat că nu știu care e pe primul loc și care e pe locul 2. Pentru că ambele seriale sunt foarte bune, sunt noi, sunt de anul trecut, deci în ultimii 3 ani, toate sunt din ultimii 3 ani.
Haideți, spuneți. M-ați făcut. Da. Care era? Pe primul loc, N-am văzut asta. da, pe locul 2 vorbesc acum. Invasion. Cumva o invazie, cum ar fi. Invazia, da, exact, invazia. Deci, Invasion a apărut anul trecut. Mi se pare ceva foarte interesant. Tu spui că e cu virus și cu pandemie. Este cu astea, SF, că- nu este SF, este invazia extraterestrilor, Da. despre asta e vorba. Dar modul cum sunt configurați extraterestri și modul cum se filmează atacul și... Deci, de ce este pe locul 2? Este pe locul 2 pentru că firul poveștii, ca să zic așa, este foarte fain creat. Deci, nu-i o invazie extraterestră, că sunt o grămadă de seriale și filme cu invazie extraterestrilor. Dar ăsta nu-i ca alea. Ăsta e next level. Noi ia ca și cum, deci e totul foarte logic. Urmărește, de ce este și un film, este un serial cu buget mare, pentru că urmărește în același timp concomitent războiul din Afganistan, cum invadează extraterestrii în războiul din Afganistan, cum invadează extraterestrii în Japonia, la dita mai instituția aeronautică și chestii de genul ăla, sau ce sunt ei acolo, savanți, cum invadează în Londra, în Anglia, în același timp și în America. Deci, sunt 4 locuri de pe pământ, dacă stai și te uiți pe hartă, pe glob pământesc, vezi că au cuprins cam tot. Afganistanul este în, știi unde se află, nu? La mijlocul, Pe hartă, mă, dar nu știu sigur. pe hartă, Nu m-a interesat, sincer. Nu m-a interesat cu război, cu asta eu sunt pacifist așa, e diferit. hartă undeva, nu știu sigur. Adică cam știu zona, dar de fapt nu știu zona. Nu știu. Am înțeles, da. Deci, Că nu mă pasionat cu Afganistanul. da, îmi dau seama, Statele da, Unite, nu-ți cu astea. faci în sensul. Da, Turnul Gemini, cu astea. da. Mă depășește, da. Pe hartă undeva, nu știu sigur. Am încercat să fac o glumă, mă scuzați. Așa să mai glumesc, dar glumele astea sunt cam, le cunosc. Da. Depășite. Deci, este un serial, Adică sper să fii pe hartă, că dacă pot te război, nu împlinești. Da. inclusiv imaginea, grafica, modul cum este filmat, este plin de surprize. Plin. Deci urmărește nu numai oameni mari, urmărește un soldat, urmărește un savant, urmărește o familie normală, un medic, urmărește niște copii pur și simplu care s-au rătăcit și care dau peste extraterestri, care treaba cu spitalele, în același timp urmărește și sistemul. Este ceva, sunt niște lucruri foarte interesante. Deci, Cum a spus că se cheamă, că se numește ca... Invasion, invazia, Era așa greu, da. este de anul trecut ieșit. Da. Deci a ieșit anul trecut și mi se pare un serial foarte bun. Eu sper să nu se anuleze. Deci serialul ăsta sper să nu se anuleze. Să se uite oamenii. Invasion, nu? Sau Da. Invasion. Pe primul loc, Oh mai acum, da. deci cel mai frumos serial. Da. Și nu neapărat pentru cum au jucat actorii. Apropo, cum au jucat actorii, că n-am vorbit despre asta la Invasion. În general, toți actorii merg pe cam aceeași calitate. Mai puțin soldățelul ăla, este soldatul respectiv din Afganistan, care nu joacă excelent. De obicei. Dar are și niște, să zicem așa, cadre. Clipuri de inteligență. Sunt niște cadre unde joacă și el bine, binișor, să zicem. Copiii respectivi joacă destul de, simți că te uiți la un film cu copii, pentru copii. Cel mai fain, o dedicat un episod doar familiei respective. Este o familie. Da, și acolo, și în Japonia se joacă bine. Deci, nu știu cum să zic, per total, Invasion, actorii sunt destul de buni, nu sunt extraordinari, dar sunt peste medie, ca să... Foundation este pe primul loc, în primul rând pentru grafică. În al doilea rând, pentru cum joacă împăratul. Nu mai știu exact cum îl chema. Cu dinastii, cu clanuri. Da, cu este veri, ceva foarte imaginat. Deci, împăratul joacă foarte fain. În al treilea rând, este cel mai bun serial
pentru că este făcut mai bun decât filmele. Eu am amintit un serial acum, da, mai vechi. Iar seriale soții. Astea seriale noi, în ultimii 3 ani apărute. Toate în ultimii. Un rege, tot așa cum un rege care... Toate sunt în ultimii 3 ani. Deci cele mai vechi seriale din lista asta, aș putea spune că sunt Snowpiercer și A Discovery of Witches. Deci astea două. Sunt ca au 3 sezoane și apare a 3-a sezon acum. Restul, celelalte 3, Hills, care e pe locul 4, Invasion, care a apărut doar un sezon. Da. Deci doar un sezon de Invasion. Și Foundation, care cred că tot un sezon și la Foundation. Astea, Deci înseamnă că Foundation ar trebui să vorbim cel mai mult, dar nu avem timp acum, o să vorbim. despre Foundation vom face un clip separat. Da, înseamnă că e frumos tare. Deci, să urmăriți în primul rând top 3, primele 3. Celelalte două sunt după gusturi, dar primele 3. Dacă vă place ceva cu SF, să urmăriți Foundation și Invasion. Dacă nu vă place SF-ul sau fantastic, orice lucru care țin de extraterestri sau ceva supernatural sau o tehnologie super avansată, atunci vizionați Snowpiercer. Pentru toate gusturile. Deci top 3 este pentru toate gusturile. Primele două, Foundation și Invasion, sunt cu fantastic, cu lucruri care au și ceva fantastic, fiind acolo Invasion, extraterestri, na. Așa. Și Foundation are lucruri fantastice. Dar Snowpiercer este nefantastic, deci n-are nimic fantastic în el, este pur și simplu Mulțumim pentru aceste liste. toate 3 sunt aproape la fel de bune. Doar că Snowpiercer are 3 sezoane deja. Are 2 sezoane, dar apare a 3-lea acum, luna asta. Și dacă chiar vrei să te uiți la ceva bun și n-ai la ce să te uiți, eu zic să începi cu Snowpiercer, că ai și la ce să te uiți. Adică ai și mai mult timp la dispoziție și așa. Da. De funcție de timp la dispoziție. În schimb, nici Foundation, deci nici celelalte nu, numai că sunt puține episoade, nu prea ai. Dar e foarte interesant. Hai că trebuie să plecăm. La revedere, oameni buni. Ne vedem Să vorbim despre seriale vechi, dacă vreți, dacă... într-un alt episod. Like și subscribe, dacă v-a plăcut, dacă...